Și bine v-am regăsit la un nou vlog. După cum v-am promis ieri, am spus că astăzi o să vă fac un vlog cu caprele și cu oile mele când sunt afară. Pentru că ieri, adică seară, mai pe scurt, seară, ziua așa după amiază, nu s-a văzut, cam atâtea sunt. Până acolo. Sunt cu ceva capre noi, după cum v-am spus aseară. Și sunt vreo 30 și ceva. Bine, nu sunt chiar toate ale mele. Bine, toate. În afară de aici pe când doar una. Acela negru. Nu aceasta. Aceasta la alt. Negru. Adică acela de acolo. Așa. Este țapul cumnatului și mai are capra acasă. Capra care a fătat acum. Ați văzut-o și aseară. Acela este câinele meu cel mai bătrân, în jur de vreo 10-11 ani. Hai, Novac! Hai! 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 Și o cățea, care este la 2 ani. Hai, Tuța! Hai, hai! Hai! E puturos tare. Hai, hai, Tuța! Nu vrea să vină. Este acolo. Și celălalt acolo. Sunt mari, astea sunt caprele. Nu vă uitați să vă abonați și să-mi dați un like dacă vreți. Aici este ultima oaie care mi-a fătat. Doarme. Bucălaie. Melul este după ea. Am un berbecuț breaz pe care o să-l țin. Și sunt și prin pădure. Cam câmpul este până acolo. Și de aici încolo, așa. Nu contează asta. Dacă vă place, dar nu cred că o să vă placă videoclipurile mele, dar dacă vă place, cui îi place, dacă vrea să-mi dea un like și un follow. O să postez cât pot de des, măcar o dată la 2-3 zile. Și cam așa se văd ziua. O să vă mai fac un vlog, cred că mâine s-ar putea, cu toți iezii și miei mei la grămadă, adică la școală. Școala de miei, adică și de iez, să se învețe să mănânce, chiar dacă știu să mănânce, dar să nu mai suc, că am capre multe cu 2 iezi și le storc, adică nu le mai dau pace toată ziua. Am avut un singur ied pe o capră, capra la prima fătare și a stors-o, deci a stors-o complet. S-a umplut plin de bube pe țâțe. Iedul vrea cam când l-am dat întreg vreo 25-30 de kilograme la vreo lună, o lună și jumătate. Și ăștia sunt doar la 2-3 săptămâni care sunt. Dar sunt destul de mari, am și mai mari. Am ied de la 30 de kg, de 2 luni și jumătate. Am și de 25, și de 10, și de 15, 20. Uitați, acolo este una de 30, nu știu, aia,
gri, nu se prea vede. Și cam atâtea sunt. Vă rog frumos să vă abonați la canalul meu, dacă vreți, și să-mi dați un like. Hai! Caprele sunt toate blânde, oile la fel. Oile sunt acolo. Nu sunt toate, sunt doar 1, 2, 3 și 2 miei. 2 miei sunt acolo. Oaie cu miel acolo. Sunt 1, 2, 3, 4. Oaie acolo, lângă prun. Și una nu văd. Miel acolo între capre. Și berbecul nu-l văd, să fiu corect. Nu se vede. Vă rog frumos să vă abonați la canal și să-mi dați un follow. Și un like, mă scuzați, vă rog frumos, mă scuzați.